Bine v-am găsit, bine v-am regăsit, dragilor din Zodia Capricorn, oriunde v-ați afla. Suntem din nou împreună la o nouă lectură pentru perioada cuprinsă între 29 și 4 ianuarie 2026. Este ultima săptămână în care cele două părți, sfârșit și început de an, se combină, da? Este schimbarea dintre ani, vine chiar la mijlocul săptămânii, așa că, dragilor, toți cei care aveți soarele, luna, Venus, ascendentul în Zodia Capricorn, această lectură este de asemenea și pentru voi. Înainte de a începe lectura propriu-zisă, haideți să vă spun câteva cuvinte, nu foarte mult, nu voi intra foarte mult în amănunt, asta o voi face în lecturile viitoare, dar în ceea ce privește zodia voastră, dragilor din Capricorn, se pare că finalul de an 2025 vă prinde în stabilitate, vă favorizează foarte mult consolidarea a tot ceea ce voi ați reușit să faceți pe parcursul întregului an, 2025. Se pare că chiar se vor vedea rezultate vizibile și unii dintre voi chiar puteți primi și o recunoaștere la nivel profesional. Relațiile sunt destul de stabile, posibil și angajamentele serioase să fie și ele ok. În general, voi aveți o energie destul de constantă, cu o mică atenție la supra-solicitare. Da? Faceți-vă timp să vă odihniți și să nu exagerați, mai ales doamnele cu statul prin bucătărie prea mult. Acum, prima jumătate a lui, câteva cuvinte așa pentru prima jumătate a lui 2026, pe scurt, este aceea că, într-adevăr, veți fi destul de stabil, destul de responsabil și toată această perioadă va favoriza foarte mult consolidarea unor anumite planuri. Pe cariera voastră veți, nu neapărat în permanență, dar veți depune un anumit efort destul de susținut, aș spune, care să vă aducă rezultate, să vă aducă ceea ce voi așteptați cel puțin pe partea asta a carierei. Dacă vorbim de dragoste, de relații, sunt destul de stabile și trebuie să vă spun că prima jumătate a lui 2026 este foarte favorabilă angajamentelor serioase în dragoste. Aș putea să zic că primele zile din ianuarie sunt destul de bune. Chiar aș putea să zic că pot apărea undeva sfârșitul ianuarie, începutul lui februarie, pot apărea niște relații de colaborare destul de avantajoase pentru voi și în felul ăsta se pot consolida obiectivele pe care voi le aveți deja în plan. Poate că în martie, nu știu, să aveți, datorită disciplinei, datorită răbdării, să aveți și o recunoaștere la nivel profesional foarte bună, care să vă ajute în carieră. Acum, cam atât din punct de vedere astrologic. Zic să continuăm, pentru că vom dezvolta zodie cu zodie la lecturile pe anul întreg 2026 și, desigur, după aceea pe luna lui ianuarie. Dar până atunci, haideți să vedem ce ne spune tarotul. Cum va fi această săptămână dintre ani? Săptămâna cuprinsă între 29 decembrie 2025 și 4 ianuarie 2026. Și să vedem ce vine pentru dragii mei din Capricorn. Să vedem. Sunteți... Eu aș spune că nu sunteți rău deloc.
Bun. Haideți să vedem, dragilor. Situația voastră actuală, avem un 2 de monede care îmi vorbește de, să zicem, o necesitate de echilibru. E posibil ca unii dintre voi să aveți parte chiar pe ultimele zile așa, din decembrie și implicit ale acestui an 2025, de mici provocări, dar pe care le veți rezolva. Parcă vreți să faceți 15.000 de lucruri dintr-o dată. Sunteți foarte aglomerați, dar nu este o aglomerație neapărat... Eu aș zice că nu este o aglomerație neapărat că nu aveți încotro, ci mai degrabă că voi vreți să faceți multe lucruri dintr-o dată, ceea ce nu m-ar mira. Poate că sunteți mult mai atenți, nu știu, pe un anumit job și încercați cumva să împăcați, sau pe două, și încercați cumva să împăcați și capra și varza, cum s-ar spune. Eu aș spune că ceva probleme pot apărea, mai ales pe partea asta sentimentală, în sensul că vă veți ocupa timpul foarte mult. Și e posibil ca, poate, nu știu, perechea voastră să simtă lucrul acesta ca pe o lipsă de interes sau pe o lipsă de sentimente. Dar așa, per general, eu aș spune că nu este ceva grav, este pur și simplu, sunteți voi care vreți așa să descurcați, vreți să faceți cât mai multe lucruri deodată, sunteți tare ocupați. Ce provocări ați avut de-a lungul lui 2025? Și avem un cavaler de bâte. Nu știu dacă acest cavaler de bâte poate reprezenta și ascendentul vostru, pentru cei care aveți poate un ascendent în zodii de foc, berbec, leu sau săgetător. Dar în general a fost un an foarte activ. A fost un an în care ați fost foarte hotărâți să reușiți în ceva. Poate pentru unii dintre voi anul 2025 a simbolizat un an de schimbare, poate de rezidență, de locuință, da, sau de job. Și nu neapărat că voi ați vrut, ci poate un pic forțați de situațiile care erau la acel moment. Dar trebuie să vă spun că a fost un an totuși, chiar dacă voi poate nu îl percepeți a fi pozitiv, totuși să știți că a fost ceva pozitiv care a venit în viața voastră. Schimbările care, destul de majore, de care ați avut parte, mai ales în domeniul ăsta al muncii, eu aș spune că majoritatea au fost totuși pozitive. E posibil ca unii dintre voi să vă fi găsit un job diferit poate de ce făceați înainte și lucrul ăsta poate să vă fie ajutat să învățați o nouă meserie. De asemenea, putem vorbi, atât dacă nu vorbim de voi, cei care aveți poate chiar și un ascendent în zodii de foc, putem vorbi de o energie de foc care posibil să fi fost atât un rival, dar ar fi putut la fel de bine să fie și un aliat. Indiferent cum, se pare că a fost cineva foarte puternic care și-a pus amprenta într-un fel sau altul în viața voastră și eu aș spune că a fost cineva care în mare parte și-a cam dorit aceleași lucruri ca și voi. Din câte văd eu aici, această persoană, dacă vorbim de o persoană, pentru cei care se regăsesc cu acest mesaj, tind să cred că va rămâne totuși în 2025. Pentru că are o vedere către trecut. De asemenea, poate că anul 2025 ați avut parte de tot felul de surprize bănești, e adevărat, poate nu cantități foarte mari. Pe partea asta a relației, a vieții sentimentale, poate a fost nevoie de un compromis și nu neapărat din partea voastră, ci chiar și din partea, poate, a perechii voastre, a fost nevoie de sinceritate și pentru cei singurei, aș putea să zic că
Voi, la un moment dat, poate ați fost atrași de cineva, ori mai tânăr ca voi, ori pur și simplu cineva poate la locul de muncă. Acum, tare mult timp să cred că încă sunteți un pic în dubii dacă această relație poate să devină ceva mai serios sau doar, din păcate, rămâne decât o iubire trecătoare. Pentru că încă vorbim de anul 2025. Care a fost lecția pe care voi ați învățat-o de-a lungul lui 2025? Avem un 6 de cupe. Cred că lecția cea mai importantă este aceea că reîntoarcerea în trecut, reîntoarcerea în locuri sau cu persoane din trecutul vostru, are și implică și un pic de risc. De ce? Pentru că de multe ori, mai ales pe plan sentimental, e posibil să vă și blocheze în trecut și să nu vă puteți reorienta către viitor. Iar probabil aceasta este într-adevăr o lecție. Aceea de este foarte bine câteodată să ne amintim de locuri, de persoane plăcute, de situații interesante și plăcute la rândul lor, să avem această nostalgie a trecutului, dar să nu ne blocăm în ea. Iar lucrul ăsta, lecția asta, probabil că voi ați învățat-o pe parcursul lui 2025. Acum, ce trebuie să lăsați în urmă, dragilor? Trebuie să lăsați în urmă acest 9 de spade, să lăsați toate anxietățile, toate frustrările, toate nopțile alea poate nedormite. Trebuie să lăsați în primul și în primul rând să nu mai permiteți unor cauze externe să vă provoace teamă, să vă provoace frică, să vă provoace gânduri negative, să nu vă lase să dormiți. Cumva nu trebuie să mai permiteți acestor lucruri să vă afecteze. Iar dacă ele au existat, lăsați-le să rămână acolo în 2025, renunțați la ele și încercați să intrați în noul an cu o energie mult mai bună. Ce vine în noul an, ce să vă spun, 10 de monede. Deci trebuie să le lăsați în urmă tot ce este rău. Acest 10 de monede îmi vorbește chiar de foarte, nu știu, pe parte materială aș putea să spun că vă vor crește veniturile. Și se pare că, cel puțin începutul de an, așa cum bine am văzut și din punct de vedere astrologic, ianuarie va fi o lună foarte bună pentru voi pe partea asta materială, iar chiar și la nivel de muncă, aș spune că apare un progres, apare o creștere, e posibil ca unii dintre voi chiar să facă o mutare de loc din cauza muncii sau datorită muncii, acum depinde de voi dacă e din cauză sau datorită, dar se pare că anul pentru voi începe într-o energie foarte bună. Chiar și dacă vorbim, nu știu, de relație, putem vorbi de o relație solidă cu care se poate lăsa foarte bine cu nuntă, chiar dacă există și un mic interes material, totuși lucrurile cumva sunt destul de bune. Iar chiar din ianuarie, pentru cei singurei, am o veste bună, poate apărea cineva cu o situație materială destul de bunicică care să vă trezească interesul. Asta nu înseamnă, dragilor, că acum toți capricornii, domne, sunt numai pe interes. Nu neapărat, pentru că și voi sunteți suflete și voi aveți nevoie de iubire și voi aveți nevoie de afecțiune, doar că, ca și caracteristica acestei zodii, la voi, într-adevăr, stabilitatea, cel puțin din punct de vedere material, este un punct important în viața voastră. Acum, cu ce sfat vine tarotul referitor la noul an care mai e un pic și începe? Spune în felul următor cu acest nou de bâte. Indiferent, dragilor, cât de greu va fi, în momentul în care voi depuneți un efort, și știm cu toții că depuneți foarte mult efort și munciți foarte mult, nu vă lăsați, chiar și atunci când sunteți foarte aproape de succes, sunteți foarte aproape să încheiați un proiect, un plan și mai vi se pun niște pietricele în pantofi. Nu renunțați. Nu renunțați, pentru că e păcat de tot efortul, energia pe care voi, timpul pe care voi îl consumați, ca să renunțați atunci când mai aveți
câțiva metri până la finish. Ăsta ar fi sfatul cărților. Haideți să vedem acum și ce mesaj divin am pentru voi, dragilor din Capricorn, și de ce pasăre este adus. Ce pasăre vi-l aduce? Care este mesajul pentru dragii mei din Capricorn? Și avem pițigoi cu glugă neagră. Și spune așa: timpul este tocmai potrivit pentru a renunța la vechile obiceiuri și vechile energii. Ești pregătit să îmbrățișezi schimbarea. Ce frumos! Ce frumos, și am văzut tare bine. Lăsați toate energiile negative, nu vă mai preocupați, pentru că așa cum mereu vă spun și nu numai vouă, de câte ori am ocazia, nici o furtună și nici un uragan nu ține o eternitate. Haideți să vedem și ce mesaj inspirațional am pentru voi și să vedem de cine este spus. Sunt foarte, foarte multe. Haideți să vedem. Mai încercăm. Uite că a sărit una. Ia să vedem. Cum îi spune, Doamne? Uite aici m-a prins. M-a prins, nu știu exact ce plantă este. Voi, dacă o vedeți, nu știu, poate reușiți să-i dați de cap. Seamănă cu ceva, are aici într-adevăr o denumire în latină și mai are o plox, nu știu. Puteți să o căutați. Cert este că îmi vorbește de unanimitate și armonie. Și avem aici, fiți atenți, avem o frază inspirațională scrisă de Marcus Aurelius. Și spune așa: cel care trăiește în armonie cu el însuși și trăiește în armonie cu întreg universul. Trebuie să trăiești în armonie, în primul rând cu tine însuți, dar de asemenea trebuie să trăiești în armonie și cu universul. Asta de fapt este un îndemn de a încerca să te gândești un pic și la tine, să te gândești un pic și la ceilalți, să te gândești un pic și la binele comun, cumva să încerci să ții în echilibru cam toate aspectele. Voi, de obicei, eu am pe cineva în zodia voastră și de obicei este cineva care efectiv nu poate să stea. Mă gândesc cu groază când va trebui să iasă la pensie ce o să facă. Pentru că în permanență trebuie să facă ceva, fără să realizeze că de fapt este bine, este ok, dar știți cum e, că ce e mult nu este bun și la un moment dat propriul organism începe să se consume, începe să se deterioreze. Tocmai de aceea probabil apare și acest îndemn de a vă gândi atât la partea voastră fizică, la corpul vostru fizic, cum desigur și la partea sufletească, la partea spirituală și încercați cumva să le țineți în echilibru, pentru că decât muncă, la un moment dat energiile se epuizează, corpul se simte obosit, așa că un îndemn foarte bun pentru anul 2026, pentru acest început de an nou, este acela de a încerca să păstrați o limită între, poate, muncă, între sănătatea voastră și în felul acesta să țineți de acest echilibru. Bun, dragilor, cam atât am avut pentru voi, pentru această ultimă săptămână în care vom vorbi de 2025. Eu vă doresc ca trecerea dintre ani să fie una veselă, să fie una în care să vă distrați, să simțiți că trăiți alături de cine vă este drag, să dați noroc cu acele persoane de care voi știți că aveți nevoie în viața voastră și care sunt acolo lângă voi, trup și suflet, să intrați în noul an cu o energie pozitivă, cu o energie bună, cu speranță, cu putere, cu optimismul că indiferent
o să vedem la lecturile anuale, indiferent cum s-ar prezenta anul 2026, să știți că asta nu înseamnă ceea ce nu ne omoară ne va face și mai puternici. Așa că la mulți ani, dragii mei, pentru 2026 și din partea mea tot binele din lume și desigur să fiți iubiți și în 2026. Numai bine până la următoarea lectură.